drepți. Soldați pe loc repaus. Soldați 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 drepți. Pe loc repaus. Bă, dacă mai îmi anulezi odată comenzile, nu știu ce să fac. Dacă mi se par nejustificate, am să le anulez de câte ori vrea mușchii mei. Idiotule. Nu mă mai face idiot. Că dacă eram idiot, n-ajungeam eu dita mai sergentul. Orice idiot poate să ajungă sergent, idiotule. Eu, de exemplu. Eu, de exemplu, am ajuns sergent în urma unui examen, bă, tâmpitule, ca tine, păpile. Nie, și ce dacă am ajuns păpile? Important e că am ajuns sergent. Te oftiți? Și ce, tu crezi că o să asculte cineva de tine? Cine vezi tu să asculte de unul gras, chelios, lipidinos și transpira pe deasupra? Dacă până acum au ascultat de unul, o să asculte și de-al doilea. Nu, toți trăgem, potoliți-vă, vă rog eu. Că dacă vă încăierați, vă degradează pe amândoi. Da? Ce? Serios? Păi da, așa scrie la regulament. Așa. Păi și atunci ce te bagi, Rașcă? Ce te bagi, mă? Ce te bagi? Cine lasă să-și rezolvă problema că între bărbați? Să te retrogradeze pe tine? Ce te bagi? Ce te bagi? Lasă-i pe Adică cum, ce să bagă, mai idiotule? Ce să ne ajungem noi să degradeze, să rămâi tu șef, bă? Dar cine te crezi tu că ești, bă? Cine te crezi? Bă, pupă-ți atunci că nu ești prost, bă, tu ești băiat de știu, mă. Noi trebuie să rezolvăm probleme ca bărbații, mă. Ne întâlnim mâine când te provoc la duel și ne vedem aici la orele 12 fix, mă. Șeful, vă trebuie mănușe ca să-l provocați la duel. Lasă-mă că-l provoc și fără mănușe. Te provoc la duel. Acces, bă, pămpălăule. Accept, mă, pămpălăule! Să l omor! Nu, toți ați uitat, potoliți-vă. Așteptați până la duel. Ce te bagi, Rașcă? Ce te bagi? Ce te bagi? Lasă să-și rezolve problemele între ei! Ce te bagi? Tu ce să faci? Ajungi la cum meu să te Chelezi, bă, mai du-te la doctor. Pot să ajung sergent! Uitați-vă. Tu ai nebunit? Bogoșică, tu ai nebunit, o să te împuște. E, te, dar eu n-am pistol? E? Și plus de asta, eu am mai mari șanse să-l nimeresc.